Bună dimineața! Să vedem cum stăm astăzi cu astrele. Berbec, modul în care te exprimi astăzi poate fi puternic influențat de starea ta emoțională. Riști să dai replici sau să iei hotărâri sub impulsul momentului. Încearcă să te consulți și cu cei din familie. Taur, vrei să fii înconjurat de o atmosferă armonioasă atât în relația cu prietenii, cât și în cercurile sociale unde activezi. Spiritul civic va fi apreciat la adevărata lui valoare, dar totuși nu lăsa să se profite de generozitatea ta. Gemeni, sensibil la părerile celorlalți, astăzi te poți ofensa ușor dacă viziunea ta nu coincide cu a celorlalți. Ai tendința să te simți judecat. Încearcă totuși să îți menții o atitudine obiectivă. Rac, ai tendința să-ți păstrezi gândurile doar pentru tine și să stai mai retras. Găsește drumul către oameni cu har și locuri încărcate de spiritualitate unde să-ți descarci sufletul. Astfel găsești soluțiile problemelor. Leu, astăzi te poți confrunta cu temeri sau chiar blocaje de natură emoțională. Cu toate acestea, dacă lucrezi puțin la încrederea personală și eviți conflictele de putere, poți atrage atât simpatie cât și susținere. Fecioară, astăzi ești idealist din punct de vedere relațional. Te simți foarte ușor neînțeles, mai ales de către superiorii tăi. Reușești totuși să intuiești bine nevoile partenerilor de afaceri, fiind destul de optimist. Balanță, discuțiile pe teme filozofice te pot obosi astăzi destul de ușor. De aceea, mai mult timp dedicat odihnei și relaxării ar fi binevenit. Cu toate acestea, astăzi obții mai ușor banii de care ai nevoie. Scorpion, idealismul tău se poate ciocni serios astăzi cu nevoia de a clarifica toate aspectele ce au legătură cu banii. Emoțiile te pot face să reacționezi în mod irațional, deci evită deciziile impulsive. Săgetător, chestiunile domestice te cam încorsetează și simți că nu te poți dedica în voie viselor tale. Risci să intri în conflict cu partenerul de cuplu. Fii deschis către comunicare, dar cu condiția să te menții obiectiv. Capricorn, se anunță o zi destul de încărcată, iar capacitatea ta de a te ocupa de cele mai mici detalii nu este tocmai la cote optime. În plus, nici relația cu colegii de serviciu nu pare a decurge armonios. Vărsător, astăzi vei avea o tendință cam idealistă în chestiunile bănești, riscând să iei decizii inexplicabile și cam riscante. Cere sfatul persoanei iubite, chiar dacă poate nu ești cu totul de acord cu acesta. Pești, este posibil să nu te simți astăzi pe aceeași lungime de undă cu cei din familie. Preocupă-te mai puțin de ceilalți și dedică mai multă atenție propriilor nevoi interioare. Astăzi tu ești important. Ne revedem peste o oră, să aveți o dimineață.